Câți dintre voi ați primit în copilărie, atunci când ajungeați acasă bucuroși că ați luat o notă bună, întrebarea aia, da, colegul tău ce notă a luat? Dar pe aia ai luat 9, dar nu puteai și tu să iei 10? Ok, m-am liniștit că mi-a fost teamă să nu vin într-o adunare cu tocilari, toți cu 10 pe linie. Un pic mai simplu acum. Întrebările astea pot să pară banale sau inofensive, în realitate le reflectă modul de gândire al epocii în care am crescut. O cultură a comparației, a suspiciunii, a nemulțumirii permanente. Așa am învățat că ce suntem noi nu e suficient, că valoarea noastră depinde doar de valoarea celorlalți, că pentru a ne fi nouă bine, e nevoie să le fie altora un pic mai rău. Și de aici am învățat neîncrederea. Neîncrederea în noi înșine, neîncrederea în ceilalți, neîncrederea că se poate. Și din această neîncredere, pas cu pas, s-a născut mantra care ne-a marcat ultimii 35 de ani. Nu se poate. Nu se poate. Și când îți spui nu se poate și când auzi nu se poate, nici măcar nu mai crezi că are sens să încerci. Și nimic nu omoară mai repede un vis decât să crezi că n-are sens să încerci. Dar adevărul e altul. Nu suntem neputincioși. Suntem doar obișnuiți să nu credem. Când alegem să credem, vedem lumea altfel. Uneori, primul pas către o schimbare importantă înseamnă un mic gest de încredere. Încredere în oameni, încredere în idei, încredere că lucrurile pot să meargă mai bine. Și atunci când începi să crezi, ceva se schimbă în tine. Începi să te gândești că binele tău e mai bine atunci când le e bine și altora. Începi să realizezi că tu singur ai mai puțină forță decât tu împreună cu ceilalți. Începi să-ți dai seama că, de fapt, împreună se poate. Și atunci, încet, imposibilul devine posibil. În martie 2009 am primit un e-mail. Era o mamă disperată care încerca să-și salveze singurul ei copil, Dragoș, un băiat de 17 ani care fusese diagnosticat cu leucemie. Citind mesajul acela, am văzut, fără să vreau, lumea prin ochii ei. Să vezi cum e să-ți privești copilul și să știi că un sistem în care ar trebui să ai încredere că îl salvează, nu îl salvează. Și, de fapt, nici măcar nu-i pasă, nici măcar nu încearcă să-l salveze. Am început atunci, împreună cu Carmen, care pe vremea aceea mi-era vecină, să luptăm pentru Dragoș. Avea nevoie să plece la tratament în străinătate și nimănui nu-i păsa. Era doar un băiat de 17 ani care murea cu zile pe un pat de spital din România. Am bătut la ușile Ministerului Sănătății, ale Casei de Sănătate, am scris parlamentarilor. După 6 săptămâni de zbatere, am reușit. Dragoș a plecat la tratament în străinătate. Din păcate, după 6 luni, infecțiile nozocomiale care încă omoară copiii în România i-au fost fatale. Pierderea lui Dragoș a fost o durere incredibil de mare, dar în același timp ne-a făcut să ne întrebăm ce facem mai departe, cum facem ca alți copii să nu mai ajungă în situația lui Dragoș. Am început încet să credem că putem face câte ceva. Am strâns niște bani, am început să cumpărăm tratamente, apoi să renovăm câteva secții de oncologie pediatrică și de adulți prin orașele din România, să cumpărăm echipamente. Apoi am ajuns la Marie Curie, împreună cu arhitecta Raluca Șoaita, cu care lucrasem în câteva proiecte de renovare, și cu ingineri și proiectanți. Acolo, la Marie Curie, într-o secție de oncologie pediatrică, erau atunci tratați 30 de copii care aveau acces la un singur grup sanitar, la un singur duș, la un singur WC-ul.
30 de copii și mamele lor în fiecare zi stăteau la coadă pentru a-și face un duș sau pentru a merge la toaletă. Așa se tratau copiii bolnavi de cancer în România, membra Uniunii Europene, în 2015. Inginerii, arhitecți au studiat spațiul și verdictul a căzut destul de dur. Infrastructura este prea veche, saloanele sunt prea mici, înălțimile sunt prea mici, nu are rost să investiți aici, nu o să iasă un proiect bun. Trebuie să faceți ceva de la zero. În momentul ăla, eu și Carmen ne-am uitat una la alta și am început să râdem. Nu era un râs de glumă, ci era cumva o reacție la neputință. Dar am zis, am început să glumim și am zis, sigur, facem, ce mare lucru facem. Vă dați seama că eram într-o țară în care 30 și ceva de ani auzisem că nu se poate și oricum spitale în România nu se pot construi. Dar am început să credem. Mai întâi noi două, să vorbim despre asta, apoi au început să creadă și alți câțiva oameni, Paula Herlo, Alex Dima, Tudor Chirilă. După ei au venit câteva sute de oameni, apoi câteva mii de oameni, apoi 10.000 de oameni. Mai târziu, 350.000 de oameni și peste 8.000 de companii au spus alături de noi, da, se poate. Și astăzi, acum, când suntem cu toții aici, copiii sunt tratați în acel spital. Copiii au parte de tratament în Spitalul Marie Curie și nu doar cei bolnavi de cancer. Și asta este un succes al comunității, este un succes al societății, e un succes al oamenilor care au îndrăznit să creadă și să pună bani și încredere în acest proiect. Dar cum facem cu celelalte probleme din societatea noastră? Cum facem să transformăm acest da, se poate, izolat, într-un mecanism de schimbare la nivelul întregii țări? Pentru că, da, un spital, oricât de important ar fi, nu e suficient. România are nevoie nu doar de proiecte spectaculoase, cum a fost proiectul ăsta, are nevoie de un mecanism de schimbare real. Dar schimbarea nu o să vină niciodată de sus, de la instituții, de la politicieni, de la președinte, de la guvern. Schimbarea va veni întotdeauna din comunități, de la firul ierbii, de la acele comunități care înțeleg cel mai bine problemele reale, care au capacitatea să reacționeze rapid, care sunt capabile să dea voce celor care de obicei sunt nevăzuți și neauziți. Pentru că niciun copil n-ar trebui să se culce flămând în România. Pentru că niciun copil n-ar trebui să abandoneze școala pentru că nu are cu ce se încălța sau pentru că nu are cu ce se îmbrăca sau pentru că părinții îl trimit la muncă sau pentru că părinții nu îl pot ajuta la școală. Niciun copil n-ar trebui să fie abandonat de un sistem care ar trebui să-l protejeze. Asta se întâmplă încă în România. Familiile lăsate în urmă, cele care n-au ce pune pe masă copiilor lor, devin vulnerabile, devin ușor de manipulat, se duc într-o zonă extremistă chiar dacă ei înșiși nu sunt extremiști. Și atunci, dacă noi, comunitățile, nu facem ceva, diferența asta se va mări, iar golul ăsta se va umple de extremism. Așa că e nevoie de comunitățile locale, cele care iau problemele de la firul ierbii, le rezolvă punctual, dar le transmit mai departe. Și nu o să le transmită politicienilor, pentru că știm deja cum fac ei, o să le transmită comunităților de experți, acelor think tank-uri, adevărate laboratoare de idei, care iau aceste probleme, le analizează, le trec prin modele experimentate de alții mai avansați ca noi și le transformă în soluții, în politici publice și le pun pe agenda publică. România are nevoie de aceste două forțe ale societății. Comunitățile locale, puternice, care nu se lasă, și think tank-urile de experți, care la fel nu se lasă, ci produc acele
politici cu adevărat, care răspund cu adevărat nevoilor oamenilor. Și între aceste două forțe așezăm clasa politică, care va trebui să învețe cu noi că o țară nu crește cu improvizație, o țară nu crește atunci când ai reacții la cei care strigă mai tare. O țară crește cu strategie, cu consistență și cu reconstruirea încrederii. Pentru că ăsta este răspunsul în fața fatalismului. Reconstruirea încrederii. Numai așa putem să trecem de la nu se poate la da, se poate. Dar nimic din toate astea nu sunt posibile dacă alegem să nu credem. Dacă alegem să rămânem spectatori. Uneori când intru în spital, îmi aduc aminte de mama lui Dragoș și de felul cum prin ochii ei am văzut lumea altfel. Lumea asta se schimbă cu noi, cu fiecare alegere pe care o facem, de a crede, de a ne implica, de a susține o comunitate, de a susține expertiza care transformă problema în soluție. Comunitățile nu se nasc singure, think tank-urile nu se finanțează singure, politicienii nu se vor schimba singuri. E nevoie de fiecare dintre noi. Și nimic mai important nu cred că este decât ceea ce lăsăm copiilor noștri. Și ceea ce ar trebui să lăsăm copiilor noștri e o țară unde oamenii cred. Pentru că atunci când oamenii cred, comunitățile cresc. Și acolo unde comunitățile cresc, apar soluții. Și acolo unde apar soluții, politicienii nu mai au altă opțiune decât să le urmeze. Și pentru toate astea, e nevoie de un gest simplu. Alegerea de a crede. Mulțumesc!